Deci, și eu, ca persoană, o să vă dovedesc de pe telefon, o să vă arăt de pe telefon. M-am filmat într-un clip, eu căutam culorile. Pentru că sunt folosiți la BNR, la florile alea de pe bancnote. Și multe. Da. Eu sunt omul de la care s-au luat, dar nu știu dacă dumneavoastră ați observat vreodată, dacă v-ați uitat la hârtia de 200 de lei. Sunt 3 flori mac roșu de câmp și dacă vă uitați la ele sunt cărămizii. Deci s-au copiat de la mine și n-au luat, nu m-au chemat pe mine. Deci originalele sunt la mine, sunt în aer, nu se vede. Deci nu se vede nimic cu ochiul liber. Sau posibil să apară câte o hologramă, o fotografie biologică, și se setează mine, și m-am filmat, m-am autofilmat cu telefonul cu Sony Ericsson, l-am în buzunar aici, și devin invizibil. O să vă arăt, o să vă dovedesc. Deci asta nu e o problemă, pentru că a apărut și domnul redactor Ciolacu de la TVR Craiova. L-a dat pe post chiar pe postul, scuzați-mă, pe postul TVR Craiova, precum că a apărut omul invizibil în comuna Gemeni spre Calafat. Și a făcut un reportaj de acolo, dar am apărut la mine aici. Eu m-am văzut, deci îmbrăcat pe un fond albastru așa frumos. E o ferie, imagine, dacă închid ochii eu vă văd. Deci filmez dublu, filmez cu privirea. Filmez dublu la noi în România pe timp de zi și în America pe timp de noapte. Deci în America? Și în America, da. Dar ca referire la omul invizibil sunt folosit pe unde sonore și poate să ia forma unui microfon, poate să ia forma unei cărți de confirmare, a unei genți, a unui pom, a unui cutare. Și sunt folosit prin satelit. Să o iau de la început. Deci în 1956 mi s-a implantat, la vârsta de 6 luni, eram în Spitalul de Fiziologie și Boli Infecțioase Victor Babeș Craiova. Și pe mine, mămica mea, Dumnezeu să o luminească în pace, era simpatică, fotogenică. Și m-a văzut și pe mine, și eu eram ca copilaș și eram simpatic, fotogenic. Și mi s-a implantat un microchip de televiziune, ori este de producție franțuzească, ori de producție BBC, Londra. Și de atunci m-au folosit la televiziune. Eu am și vorbit în televiziune în Antena 1, într-o noapte, 00, am zis din pat, stăteam în pat și mă uitam la televizor și am zis 00 și au fost 2 fete. E vorba de după ora 1 noaptea, în Antena 1, 30 august 2004 sau 2005. Și s-au speriat, s-au uitat una la alta. S-au zis 00 în studio, în Antena 1 la București. Și s-au uitat amândoi. Și certificarea mea, deci am vorbit 00 și când s-au auzit 00 acolo, amândouă fetele s-au uitat una la alta. Am vorbit odată, l-am deranjat pe domnul Doru Vrea, tot la fel, din pat. Deci vorbesc cum vorbesc, așa vorbesc pe toate frecvențele. Și satelit, și televiziune, și radio, și așa mai departe. Numai puțin să vă spun despre ce e vorba. După vârsta de 6 luni, când mi s-a implantat microchipul, probabil mămica mea n-a știut, a fost ceva secret, sau a știut și după aceea au tăbărât și au făcut fel și fel de gânduri în cap, pentru că eu și acum, dacă dau cu mâinile în urechi, se aude. Și vine înapoi la mine, ceea ce vorbesc eu am vocea altora, sau se simulează. Și pe la vârsta de 7 ani, 8 ani, 9 ani, trimite că mă la măica, Mărine, maică, hai să ai în fundul grădinii că trece avionul. E vorba de avionul invizibil american. Ce se întâmplă? Americanii au făcut, vedeți dumneavoastră aici, în jurul nostru, există fenomenul infrainvizibil. Nu se vede cu ochii liberi. E ca o pâclă, ca o ceață. Și când are nevoie, setează. Și fenomenul ăsta infrainvizibil al americanilor, al avionului american, s-a format pe toată planeta. E un sistem mondial de securitate mondială. Adică pentru prinderea teroriștilor, acum e ceva mai grav. Teroriștii, sabotori și așa mai departe. Și au reușit, au închis prin mine, fiind copil. Eu fiind copil, ei au încercat. Au închis sistemul invizibil al avionului. Înțelegeți asta? Deci, fiind copil la 2 ani sau cât am, primul avion a fost cam pe la vreo 2-3 ani ai mei. Și ei încearcă cu probabilități, cu aparate, cu ordinatoare, au încercat deja australienii, s-au dus de ai noștri care sunt prin armată, șpioni, chestii, să vândă, să ia bani, să facă avionul invizibil și n-au reușit. Înțelegeți asta? Deci,